o convingem pe Anca și pe cei care ne urmăresc acum că într-adevăr hipnoza este o metodă de vindecare până la urmă. Pentru asta ar trebui să vă ofer câteva informații legate despre istoria hipnozei în câteva cuvinte. Acest instrument minunat numit hipnoză este folosit încă din antichitate, atunci când oamenii mergeau în acele temple ale somnului să-și rezolve anumite situații. Cu toate că hipnoza nu înseamnă somn, sub nicio formă. Pe undeva pe la 1837, dacă nu mă înșel, în războiul din India, pe front, în momentul respectiv, nu mai exista opium și nici anestezic, iar un chirurg scoțian a amputat pentru prima oară membrele soldaților într-o stare hipnotică. Pur și simplu, mintea lor, ei nu simțeau acel disconfort. În urmă cu 5 ani de zile, în Franța au fost 2 intervenții chirurgicale pe cord, fără a fi folosită anestezia clasică, ci doar sugestia hipnotică și posthipnotică. Din punctul meu de vedere, hipnoza este cel mai puternic instrument de a manipula mintea unui om. Așa cum mintea ne minte pe noi, o mințim și noi pe ea. Cu alte cuvinte, sunt un mincinos, dar nu este bine. Păi și ce ne facem că minciuna e unul dintre păcatele pe care ar trebui să ne ținem departe? Ar trebui să vă și explic în continuare. Vorbim despre minciuna albă, da, e bună. Da. Aș vrea să vă spun că până în prezent am undeva peste 30.000 de ședințe la activ. Nu este o laudă. Prin terapia prin hipnoză pot spune că am hipnotizat destule persoane și să ajung la acea concluzie că suntem foarte ușor de manipulat, iar acele frici, mai ales acea frică vis-a-vis de moarte, este vorba de necunoscut, este normal să ne fie teamă, dar aș vrea să-ți imaginez că atunci când murim, mergem la somn seara, știi, și nu știm ce se va întâmpla. Parcă sună altfel, nu? Sună altfel, dar în cazul meu e puțin diferită pentru că eu sunt foarte conectată cu viața copiilor mei și las foarte multe persoane dragi în urma mea și acum dumneavoastră o să-mi spuneți că cu siguranță mă voi întâlni și apoi cu ele. Nu? Asta urmează. Asta ar fi următorul gând, nu? Care m-ar ajuta în această... Ok. Aș vrea să revenim puțin la hipnoză și am să vă și răspund. Aș vrea să vă ofer un model al minții, să vedeți cum funcționează mintea noastră. Este mintea conștientă care este statică, analitică și rece, suntem acum aici, ne auzim, vorbim și privim. Da. Și mintea subconștientă unde există emoțiile noastre, da, credințele noastre care uneori sunt limitative și imaginația noastră. Cu această parte a minții lucrez. De okay. ce? Pentru că ea ne conduce undeva peste 95% din această viață. Să revenim la cele frici pe care le aveam, este firesc să ne fie teamă de ceva, pentru că așa suntem construiți. Este firesc să ne fie teamă de moarte. Dar din punctul meu de vedere, moartea nu există pentru că nu este o energie, asta este doar o carcasă, atât și nimic mai mult. Și cu siguranță, dincolo, există ceva mult mai frumos decât aici. Am o întrebare pentru tine, Anca. Cum aveți convingerea asta? Așa, exact. Cum aveți convingerea asta? Care okay. sunt, dați-mi, uite, trei motive pentru care să vă cred această afirmație. Păi, nu știu, v-aș răspunde cu o întrebare. Oare noi avem sens să fim aici, pe acest pământ, acum? Clar, sensul ni-l facem noi și ni-l alegem când venim. Și cum ni-l alegem? Prin actele pe care le facem, prin tot ceea ce facem zi de zi. Considerați că există moartea? Doar moartea fizică. Nu pot să vă răspund la asta, pentru că nu știu. Sunt limitată okay, cunoașterea asta. Este vorba asta. De necunoscut, pentru că dacă am ști că dincolo ne-ar aștepta ceva mai frumos, am merge acum, da, către acea o altă viață. Eu n-aș pleca nicăieri din viața pe care o am astăzi aici, sub nicio formă. De-aia mi-e și foarte greu să mă desprind. În trecut s-au făcut, exista de fapt o emisiune undeva în Canada și se făceau regresii în vieți anterioare, de unde venim și cum venim. Și la un moment dat subiectul era o doamnă, iar în urmă cu 200 de ani, i s-a făcut regresia în direct la televizor și s-a dovedit că a trăit o altă viață, era un domn la momentul respectiv și prin intermediul hipnozei a accesat acele părți ale minții subconștiente unde pur și simplu s-a dus la mormântul pe care l-a avut în acea viață ca bărbat. Deci lucrurile există, cu siguranță venim aici cu un scop și cu siguranță nu există moarte. Eu asta voiam să te întreb pe tine, Anca, dacă vreodată ai avut impresia când te-ai dus într-un loc că ai mai văzut locul acela, când te-ai dus prima oară într-un loc. Ai avut impresia, ai simțit
că tu ai mai trecut pe acolo. Mi se întâmplă frecvent să am senzația că am mai făcut acele lucruri, deși deja vu, prima da? Oară, da, unde, da, bine cunoscutul deja vu. Dar cu locurile nu știu ce să spun, nu mi-amintesc. Știu sigur că am o atracție pentru locurile, nu știu, care sunt mai clasice, care sunt, nu știu, mai liniștite, dar nu neapărat că și aparține unui alt teritoriu sau nu știu, n-am avut. Da, uite, de exemplu, eu când mă uit la tine, întotdeauna te-am perceput ca pe acea femeie pe care o văd, de exemplu, în rochile acelea cu crinolină, într-un palat undeva sau un castel. Da, întotdeauna am simțit la tine lucrul acesta. Nu știu dacă simt bine sau rău, dar am simțit că, în esență, tu ești un suflet călător, un suflet mai bătrân, da. Care a călătorit în timp și care a venit cu această energie a timpurilor apuse, dar cu eleganța acelor timpuri, cu această liniște și relaxare și cu zâmbetul și cu chipul acesta cumva angelic, știi? Deci asta mi se pare mie. Acum nu știu dacă noi între noi sunt convinsă că suntem niște energii și suntem interconectați.